Liviu Taloi. Bun. Ne-am adunat astăzi să vorbim despre Google Analytics 4, versiunea lui cea nouă. Și o să vă explic. Am încercat și am reușit, zic eu, să nu folosesc cuvântul migrare, pentru că eram conștient că nu e o migrare, de fapt. E o instalare. Deci Eugen are dreptate, e o instalare suplimentară. Nu e, de fapt, o migrare. Nu ne-a nimeni datele de aici acolo. Hai să mergem mai departe. Asta e agenda mea. De ce facem asta? Ce trebuie să fim atenți? Ce înseamnă mici diferențe, avantaje, lucruri de genul ăsta? Am să trec efectiv prin ele să vedem ce se întâmplă. Și să vă zic două cuvinte despre mine. Așa m-au rugat colegii, Liviu. Nu o să te cunoască toată lumea. Zici tu două cuvinte acolo că trebuie să te cunoască. Foarte pe scurt o să vă zic. Slide-urile mele fiind cumva, mă rog, condensate acum în acest moment de final. Internet online marketing din 1995, în grupurile de marketing online de pe afară în 1997, e-commerce din 2000-2001, etc. Restul e istorie. Analytics-ul l-am luat de când era mic copil, adică am început să-l folosesc de la lansarea lui din anul 2005, dacă nu mă înșel, când încă nu se numea Analytics. La un moment dat se numea Urchin Software se numea acest soft, a fost cumpărat de Analytics, a devenit Analytics în acel timp. UTM-urile de care ați auzit vin de la prescurtarea acestei companii preluată de un moment dat de Analytics. Îmi plac foarte mult cifrele, matematica, sunt fan statistică, fan probabilități, corelații de date, dați-mi un Excel, mă simt foarte bine lucrând cu fișiere Excel, cu multe coloane, multe rânduri și așa mai departe. Scopul pentru care fac aceste lucruri este să-mi dau seama de ce pot acționa la un business cu prezență online, uitându-mă la acele cifre. Efectiv, uitându-mă la datele din niște tabele, pot să schimb ceva în campaniile voastre marketing online, să se întâmple lucruri, să vă fie vouă mai bine. Mie îmi plac cifrele, foarte mult îmi plac cifrele. De unde le-aș lua, adică? Noi suntem și facem lucruri aici la DVF de mult timp. Eu sunt o achiziție puțin mai nouă în cadrul DVF. De un an trecut, aproape doi, aș putea zice. Avem clienți și mai mari și mai mici. Nu trebuie să vă uitați acolo neapărat pe siglurile acelea. Sunt și clienți mititei și clienți măricei și medii. Ideea este că avem o metodologie foarte bine pusă la punct. În momentul când ai metodologie, când ai pașii concreți, când știi ce să faci, tratezi la fel orice fel de client. Rezultatele, e adevărat, sunt uneori mai bune la clienții care au date mai multe, sau cel puțin, dar aceleași rezultate, aceleași mișcări, dacă vreți, de rezultate în marketing online se întâmplă la orice fel de client. Certificări, nu vă mai zic, premii și așa mai departe. Ideea este că departamentul creat, în momentul ăsta are, suntem 5 oameni, vrem să ajungem la 10 oameni până la finalul acestui an. Ne pregătim de mulți clienți, multe migrări, care nu sunt migrări, deci implementări de GA4. Siguranță lucrăm în paralel și cu GA3 și cu GA4, Universal și GA4. Ideea este că suntem la turație maximă și ne pregătim să ne turăm și mai mult de atâta. Din acest motiv, noi vă rugăm, cei din departamentul de data din DVF, vă rugăm să faceți acest pas ieri sau astăzi sau mâine măcar și nu peste foarte, foarte mult timp. Ok? Bun. De ce ne-am adunat astăzi aici? Pentru că la un moment dat, în data de 16 martie, am văzut acest blog post pe blogul lui Analytics, blogul oficial de Analytics, da? Ce ni s-a spus acolo? Când data de 1 iulie 2023 nu vom mai avea trafic măsurat. Deci aveți trafic bank cade în zero. În ziua aia traficul cade în zero. În 1 iulie 2023. În ziua aceea comenzile din GA3 bank cade în zero. Pur și simplu. Se opresc, e zero pe linie, complet zero. Bun. Vreau să vă induc frică, atenție, da? Vă rog frumos să nu, dar trebuie să înțelegem în mod real ce se întâmplă, ok? Bun. Pe e-mail, în data de 19 aprilie, am mai primit un lucru. Lumea nu este foarte conștientă încă, vă rog acolo să notați chestia asta, e o chestie importantă.
Citiți un plic printre rânduri ce scrie aici. După data care deja are un nume, G-Day, a început să capete un nume în presă, în diverse, G-Day este 1 iulie 2023. Vom putea accesa datele istorice ori în interfața lui Analytics, ori prin API, adică programatoricește, pentru o perioadă for at least 6 months, așa scrie, pentru cel puțin 6 luni de zile. Vă zic eu, la 1 ianuarie 2024 nu veți mai accesa nimic. Adică datele de GA3 nu vor mai fi. Serverele se vor închide, Sigur că ar putea să mai prelungească, zice at least. Să fim cinstiți, acolo zice cel puțin 6 luni. Deci datele voastre istorice din 2005 încoace, 2005, 2006, 2010, 2011, 2013, 2019, 2020, 2022, zero, nada. Ok? Bun. Astea sunt cele două mail-uri, două elemente care ne-au făcut astăzi să stăm de vorbă. Deci astăzi ne-am adunat să stăm de vorbă despre aceste două chestii. Imediat. Hai să facem un exercițiu de imaginație. Am zis că nu fac așa multe chestii tehnice. Suntem în ziua de 1 iulie 2023. Suntem happy. Bem o cafea. N-am aici o cafea lângă mine precuzită. Da? Deschidem laptopul. Suntem happy și vrem să ne verificăm campaniile pe care le avem undeva în desfășurare pe Facebook, Ads, Google Ads și așa departe. Deci întindem mâna pe cafeaua asta. Bun? Urmează următorul slide. Vă rog frumos să închideți ochii. Chiar vă rog să închideți ochii acum. Vă rog eu mult. Închideți ochii. Și crește așa în tine un sentiment. Doamne, ce face campania aia? S-o fi bine, nu o fi bine. Adică încep să te... Așa pe interior un pic, știi? Măcar nu un minut, 30 de secunde, hai să zicem, da? Și tu ce vezi? Explică și mie ce vezi acum. Nu vezi nimic. Ok? Cam asta vezi când închizi ochii. Mă rog, ceva intră... Deci, vă întreb, ce decizie de business veți lua în acel moment dacă n-ați făcut, să zicem, această migrare, implementare suplimentară, de fapt, ok? Bun. Răspunsurile mi le dați cu altă ocazie sau în pauză sau stăm la parte de vorbă și vedem răspunsurile voastre. Dar nu sunt, ok. Trecem mai departe la happy stuff. Bun. Cam așa arată un timeline. Și o să am grijă să-l primiți voi acolo. Ideea este așa. Avem, în momentul ăsta suntem aici, 90% din conturi sunt cu siguranță în zona de GA3. Eu zic că mai mult de să zicem 10% din ele sunt deja pe GA4, dar e un procent foarte mic. Da? Avem aici, și o să vă arăt niște contoare acum. Astăzi, 25 mai, mai avem 37 de zile până la Happy Day. H-Day. Dacă îmi dați voie să numesc aceste 3 zile. Mai avem 402 zile până la G-Day, de care am vorbit deja adinar. Și mai avem 592 de zile până la Oblivion Day. Ok? Deci țineți minte. H, G și O. Acum dacă colegii vor să facă o ușoară, eu doar o sugestie de nume. G-Day se pare că există deja așa pus pe hartă. Deci, de ce am doar 37 de zile să fiu happy? Pentru că în momentul la 1 iulie 2023, dacă am trecut în GA4 până la data asta, voi putea face o analiză an-an pe ceea ce fac eu ca și campanii de marketing online. Că e Facebook Ads, Google Ads, whatever, LinkedIn Ads, TikTok, nu contează ce. Da? Deci voi putea face o comparație în iulie 2023 cu iulie 2022, dacă sunt în H-Day sau în Happy Day sau cum vreți voi să-i ziceți, până la 1 iulie 2022. E adevărat că o mare parte dintre colegii din e-commerce vor ajunge către noi undeva spre, probabil mă aștept să vină multe, multe conturi în ianuarie, februarie, deși poate și mai mulți chiar în iulie 2023, probabil, atunci, chiar în momentul ăla, înainte cu câteva zile. Închipuiți-vă că suntem o mână de oameni și vom crește departamentul. Clar că vom face față la multe conturi. Ne așteptăm la sute sau mii de conturi care vor veni să migreze. Dar toate chestiile astea iau timp. Vă ziceam, sau nu vă ziceam, dar vă zic acum.
Dacă totul e perfect, putem migra repede. Am undeva un slide și pe chestia asta. Dacă nu e perfect, migrarea, care nu e migrare, atenție, nu e atât de rapid. Adică e o implementare suplimentară și trebuie să fie corectă. Nu pot să iau și să pun imediat acolo codul și gata. Atenție, da? Nu e codul și atât. E puțin mai complicat. Dețineți minte aceste contoare. Astăzi suntem aici. 37, 402, 592. Ok? Țineți minte chestiile astea, că timpul pare că e ticăie ceasul ăsta, ok? Ce ne propunem noi? Cum ne propunem noi să facem aceste salturi, sau aceste chestii? În această perioadă e bine, noi avem mai mulți clienți cu GA4, bineînțeles. Trebuie să vă familiarizați cu interfața. Ar trebui să terminați întâi integrarea acolo, da? Deci să aveți integrarea făcută cât mai repede, eventual până în iulie, dacă se poate. Nu se poate și mai încolo. Să vedeți ce se întâmplă, pentru că aveți cifre complet diferite, logici de business puțin diferite. Trebuie să vă obișnuiți cu ambele date. Da? După care se mai întâmplă un lucru. Noi nu folosim în general interfața de Analytics. Avem pentru clienții noștri de data, avem dashboard-uri specializate unde sunt alte corelații de date, mult mai faine pentru decizii de business. Ok? În momentul în care noi avem dashboard-uri care au ca sursă GA3-ul sau Universal, normal că trebuie să le translatăm cu sursa către GA4, da? Ce înseamnă un pic de efort. Pentru clienții noștri vom face acest lucru, vom adapta sursele probabil undeva în ianuarie 2023. Da? Deci tu ai în Data Studio rapoarte, dar dacă zici vreau să schimb, să nu mai fie GA3, să fie GA4, nu e peste noapte. Da, atenție, e timp și acolo, da, atenție, bun. Resurse, timp, lucruri de genul ăsta, ok? Și normal că la un moment dat, spre finalul anului 2023, voi aveți o groază de elemente care le măsurați, indiferent că avem site de publishing sau știu ce fel de site, că avem lead generation site sau e-commerce site, whatever. Ideea este că aveți parametrii care acum mai știți, de exemplu la publishing, numărul de pagini dintr-un articol sau de cuvinte sau autorul care a scris ăsta. Adică avem scheme complicate uneori pentru că ne ajută să înțelegem business-ul, da? Trebuie regândită schema aia în GA4. Ok? Deci schema de măsurare care voi aveți particular pentru fiecare business, acolo colegul de la Madhouse, de exemplu, unde are o groază de chestii, la un moment dat am stat de vorbă acum ani de zile și am făcut o schemă interesantă în care, deci nu ai doar pagini, tranzacții, ai și alte lucruri care le poți măsura, le integrezi în chestia asta, să ai, e ca un fel de BI, Data Studio până la urmă, ok? Ai făcut în GA3, ai făcut Data Studio pe GA3, dar aceste custom parameters sau custom dimensions trebuie trecute în GA4 ca să fii la același nivel pe care l-ai avut în GA3. Deci, de-aia zicea Mihai un pic mai înainte, colegul meu, nu e doar un cod și atât. Da? Este un pic mai mult de un cod. Deci, în ultima etapă, vom vedea cum adaptăm schemele astea ca să fie... Nu vă așteptați să fie peste o noapte toate chestiile astea. Da? E adevărat că o schemă simplă, gen un site cu lead generation, unde avem o conversie, un goal, câteva pagini, nu e atât de greu. Dar cu cât informația care noi o vrem de la client, vrem să luăm decizii de business sau ne uităm la Analytics așa și nu facem nimic cu el, nu? Deci, dacă vreți un contor și atât, sunt alte softuri care să folosiți să aveți contoare, adică vizite, să zicem, nu știu. Și măsurăm un contor și atât. Dar Analytics-ul, Data Studio, care ca un BI pentru noi, permite mult mai mult de a avea un contor, adică un simplu contor. Da? Asta trebuie să înțelegeți, că lucrurile astea iau ceva timp. Să vedem cât de happy e mai departe. Câteva diferențe vă arăt acum. În GA3 avem session-based. Există conceptul de sesiune. Okay? În GA4 nu mai există conceptul de sesiune. Este conceptul de eveniment. Totul este bazat pe user și de eveniment. Vi s-a spus la mese aici că sunt evenimente. Sesiunea începe prin acel eveniment numit start session. Rapoartele pe una dintre implicațiile acestui tip de a măsura este nu se poate migra. De asta nu se poate migra. Modelul de date din GA3 este complet diferit față de cel din GA4. Nu se poate face o echivalare. Punct. Nu există.
Landing page report. Toată lumea știe, ridicați mâna, cine știe landing page report din GA3, așa, că din Universal. Vă rog eu mult. Hai că știți, că intrați, să vedeți cu campanie, nu se poate să nu știți. Nu mai există. Deci, există page cu evenimentul Start Session, care este echivalent cu landing page report, dar cineva trebuie să vă învețe să faceți asta, nu? Că altfel, dacă nu știți pe ce buton, nu să fie să le vedeți instant pe alea vechi pe care deja le știți. Source Media nu mai e acolo, în loc unde trebuia să fie, este altceva. Durează un pic. Deci, prima mare modificare, modelul de date bazat pe events și orice e un event, event de tranzacție, event de sesiune, event de scroll, event de diverse. E mai deștept GA4, mult mai deștept GA4, dar nu putem echivala nimic între astea două. Nimic, absolut nimic. Next, imediat. O chestie foarte bună. Există o tehnologie la site-uri numită PVA sau SPA, Progressive Web App, Single Page Application. Mai nou, site-urile pot avea ca tehnologie de a fi create, seamănă cu o aplicație, deși sunt site-uri. GA4 este Ready for Applications. Măsori Websites and Applications. Este același lucru. Nu sunt scheme diferite, este tot una. Ori ai o aplicație pe telefonul mobil, ori ai un site de acest tip eventual, e la același lucru. Deci este un pas tehnologic mai avansat un pic spre direcția asta de folosire a telefonului mobil, etc., etc., etc. Sunt multe sesiuni în platforma lui GA3 sau Universal care sunt rupte dintr-un motiv de așa măsoară el, și anume, dacă stă omul și intră pe o campanie din Google Ads și în 10 minute intră din Facebook Ads, se rupe și sunt două sesiuni. Tehnic, cam așa se întâmplă. Ce vedeți voi? Sunt mai multe sesiuni decât ar fi. GA4 consolidează sesiunile, că încercam să vă zic la un moment dat, acum puțin de vreme, și numărul de sesiuni în general va scade. Pentru că se consolidează acest aspect al campaniei. Deci chiar dacă el intră din 3-4 campanii în decurs de câteva minute, va fi aceeași sesiune. Deci ca regulă generală, numărul de sesiuni care se păstrează calculat, dar nu mai același concept, veți vedea o ușoară scădere, o scădere. De asta se întâmplă scăderea de sesiuni din cauza acestui model, care e mult mai ok pentru site-urile de tip aplicație. Pentru că acolo lucrurile se măsoară un pic altfel. Și acolo mă ajută foarte mult acest tip de a măsura campaniile, pe când acolo e dus și întors un pic cumva. Da? Deci a doua mare modificare, sunt multe, sunt o listă, am ales să vă dă doar 3 modificări, că nu putem aici să stăm, e complicat de vă zic, lista e foarte lungă lista aia, da? Dar am acolo jos, e un link, îl vedeți acolo, zice mai acolo sunt multe chestii pe linkul ăla. Mă rog, o să dăm prezentările, poate, mă gândesc, reușim cumva. Bun. Nu mai măsurăm bounce rate-ul. Ce bine! Eu nu mă uitam deloc la el. Nu știu voi ce faci, dar eu nu mă uitam la el. Pentru mine n-a fost niciodată acest bounce rate un KPI. Evoluția bounce rate-ului, da. Bounce rate-ul din Facebook Ads cu cel din Google Ads comparat cu media site-ului, poate că da. Dar nu o cifră în sine. Bounce rate-ul este unul dintre cei mai răi indicatori pentru un business cu prezență online. Punct. Puteți să mă citați pe chestia asta, da? Engagement rate-ul este cu totul altceva. E mult mai ok, credeți-mă. Deci faptul că a renunțat la chestia aia e un lucru foarte bun. Poate că pe voi vă sperie puțin. Pe mine nu mă sperie. Eu abia așteptam să scap de el. Și mă bucur foarte mult că am scăpat de el. Și una dintre deosebiri este și asta. Ok? Deci, e clar că avem niște schimbări. Schimbările sunt mai dramatice sau mai puțin dramatice. Nu putem copia de aici, aici, deloc. Deci, acum am pus GA4 pe site, avem date. N-am pus, n-avem date. La 1 iulie 2023, vreau să vă văd cu datele acolo. Vă rog eu mult. Ok? Depinde de voi. Vă rog, și de echipa voastră și de... Da? Vă rog eu mult. Vă rog, da? Bun. Mergem mai departe un pic. Ce este GA4? Am venit cu niște, eu și o doamnă, care nu pot să-i pronunț numele prea bine. Cred că este Vidia Srinivasan. Rog, sper să o pot pronunța. Ok. Ideea este, dânsa vorbește despre Google Ads, dar același lucru avem și Google Analytics acum. Ideea este așa.
GA4 este o variantă nouă. Punct. Este o variantă pregătită pentru noile tehnologii și nu se va schimba mult timp de aici înainte. Vor mai implementa mici schimbări în el, dar le veți primi automat cumva la un moment dat. Și este mult mai potrivit pentru viitorul în care suntem deja. Adică nu mai este pe ceva sistem arhaic. Deci credeți-mă, e mult mai bun GA4. E mult mai bun GA4, da? N-am cuvinte cum să vă exprim asta, să înțelegeți tehnic poate lucrurile mai bine, cum le înțeleg eu. Dar este pentru viitor GA4. Este să rămână cel puțin câțiva ani de zile buni, sper eu să nu fie după GA5 mai încolo. Nu pot să garantez asta, bineînțeles. Dar ideea că rămâne o perioadă de timp mult mai lungă și suportă, e ca un fel de briciac de la elvețian cu multe chestii, un cuțit de la, da? Este foarte versatil. Permite foarte multe dezvoltări pe el și avantajele sunt foarte multe, credeți-mă. Dar da, acest șoc ne va zgudui puțin. E clar, se va întâmpla asta, da? E un șoc aici acum. Next. O secundă, imediat. Perfect. Bun. Acuși. Dacă poți să... Așa, te rog eu mult, mersi acolo. Câteva dintre alte avantaje, cred că aici eram. Bun, aici eram, perfect. Patru chestii. Este user-centric. Ce adevărat este user-centric. Ce înseamnă asta? Userul poate fi trăcuit pe mai multe device-uri, pe mai multe tipuri de browsere, pe tot felul de alte lucruri de genul ăsta, da? Aplicații mobile inclusiv. Deci nu mai facem diferență între un website și o aplicație mobilă, punct. E cam același lucru, din acest punct de vedere. Avem audiențele predictive, am tot vorbit și vă arăt un slide mai încolo, am o captură să vă arăt ce înseamnă asta, care ne ajută să folosim acest machine learning, este în Analytics, audiențele plecăm cu ele unde vrem după aia, în anumite tool-uri, tot al lui Google de fapt, dar mă rog, ca să putem să facem marketing mai deștept un pic. Măsoară vânzările, lead-urile, dar și instalările de aplicații și veniturile din aplicațiile de telefon mobil. Ok? Deci are alt sistem de monetizare, un pic mai dezvoltat și mai adaptat pe ce se întâmplă acum în momentul ăsta. Da? Vedeți că avem aplicații mobile suficient de mult. Okay? Bun. Folosește pe lângă un model, asta este pentru Geek și un pic, dar ultima linie de acolo. Deci noi avem modelul last click. De fapt este last non-direct click și sper să mă pune să vă explic ce înseamnă. Dar modelul e-commerce este ultima sesiune din customer journey care a contribuit la acea vânzare. Pe scurt așa. Ideea este că, cred că apăs pe multe butoane, probabil, și colegii mă ajută sau așa. Bun. Ok. Ideea este că există acum modele numite data-driven. Modele statistice care au în spate un pic mai multă matematică, care ne vor ajuta să înțelegem mult mai bine de unde vine comanda aia. Mai aveam prezentări fizice făcute acum mulți ani de zile, în care aveam aici în mână vreo 50 de lei, să zicem, că atât îmi permiteam atunci, mă rog. Și aici erau câțiva colegi și acolo era canalul media, SEO, PPC-ul, directul și nu mai știu ce. Cui dau eu ăștia 50 de lei? Dar asta e un customer journey cu 4 vizite pe site, să zicem. Ok, simplu, da? 4 scaune, 4 vizite. Am în mână o comandă de 100 de lei, să zicem, da? Cui o dau? Cui atribui comanda aia? Primul, al doilea, al treilea, al patrulea, modelul e-commerce este la unde de click, depinde, deci pe ultimele scaune aici se dă comanda aia, valoarea comenzii, da? Modelele data-driven încep să calculeze statistic și probabilistic, astfel încât voi să faceți altfel de înțelegere a ceea ce duce la vânzare, de fapt, da? Nu intru în detalii de statistică, că nu e cazul, dar data-driven e un cuvânt fain și care e foarte ok. Adică se întâmplă niște lucruri mai faine puțin. Ăsta e just a promise acum, adică nu prea îl vedem în action, dar o să fie cât de curând. Încă e beta. GA4 încă e beta. Nu este stabil cum ar veni. Dar ni s-a promis că la 1 iulie 2023 nu va mai fi beta. Adică va fi bun, de folosit. Rog, sper. Bun. Aici sunt, e foarte puțin, nu se vede bine, sunt aprins oamenii de aici un pic, dar aici este din contul demo de Analytics, unde există niște audiențe care știați unde sunt, au un simbol acolo de Magic Wizard Wand, așa, care chestiile astea, cum să zic eu,
sunt făcute de el pe baza algoritmilor de machine learning și de artificial intelligence, mă rog. Bun. Aceste audiențe le veți avea în conturile voastre de analytics, le veți putea folosi în PPC și o să fie bine, sau așa zicem noi că o să fie bine, pentru că vor fi chiar interesante aceste audiențe. Unul dintre elementele pozitive, de altfel, ale lui GA4. Bun. În general, analytics-ul se folosește pentru a înțelege de ce site-ul tău face ceea ce face, pentru a înțelege comportamentul la cumpărare, pentru a înțelege elemente de să-i decizii de business. Altfel putem pune un contor, cum ziceam, și nu mai avem nevoie de analytics, care e free, by the way, adică cumva. Free, dar vedeți că migrarea asta, care nu e migrare, costă puțin, că o să coste. Bun, merg mai departe. De ce cu noi? Pentru că avem o echipă specializată, super specializată în acest domeniu de data. Avem oameni specializați, oameni care știu ce să facă, unde să facă, unde să schimbe și nu vă doare pe voi capul, printre altele. Adică facem noi tot ce vă trebuie. Iar termenele scurte, e acolo o steluță, da? Pentru că depinde de cât de corect aveți acum datele în GA3. Sigur că poate să fie un termen mic sau poate să fie un termen puțin mai mare, poate să ajungă și mai mult de săptămâni, ăla e mai multe pus așa, puticului corect, adică pentru că și 3 luni de zile tot săptămâni mai multe sunt, adică să zicem, da? Bun. Asta nu mă citați cu asta, vă rog eu. Ok, mersi. Bun. Pașii care vi recomand eu sunt următorii. Deci, creați proprietatea de GA4. Dacă nu ai făcut-o, acum, în secunda asta, scoateți laptopurile, create new property GA4. 2. Adăugați evenimentele voastre principale la un site normal, e mai ușor, la un site de e-commerce nu e la fel de ușor, dar de asta de mai să vă ajutăm. Implementați apoi e-commerce-ul. E-commerce-ul, foarte multă lume o să vă zică ce e e-commerce-ul. Implementăm tranzacția, nu e chiar așa. E o schemă, se cheamă schemă. Schemă înseamnă că ai mai multe bucățări de cod, mai multe locuri. Asta e schema. Schema de enhanced e-commerce via GA3 este aceeași cu schema de e-commerce via GA4. Nu se mai cheamă enhanced, se cheamă doar e-commerce. Dar e aceeași. 99% aceeași. Nume de variabile diferite, dar același lucru. Ceea ce e o mare realizare. Enhanced e-commerce, n-am acum timp să fac lecții de enhanced e-commerce, este merchandising, marketing la raft. Ok? Asta înseamnă plasament de produse în propriul site. Este ceva extraordinar, dacă îl folosiți, bineînțeles. După aceea implementăm evenimentele personalizate și foarte mult timp ar trebui să alocăm chestii de a înțelege cum sunt datele. Dacă datele au migrat cum trebuie, nu e ușor. Acolo am un link, dacă rog colegii tehnici de acolo să-mi dea și mie click pe acel link, să vă arăt niște lucruri acolo. Sau scurtez. Nu mai dați, vă rog frumos, ăla. Mă rog, un minut numai, atâta. Deci aici vedeți rezultate la 3 clienți pe migrări. Da, sesiuni, e-commerce events. O să dau eu click de aici, mă duc pe următorul slide, cum ar veni, pe următoarea chestie. Ideea e că sunt diferențe, trebuie înțelese diferențele. Da, mai dau încă un slide aici. Din punct de vedere al tranzacțiilor, GA4 este mai accurate decât GA3. Punct. Fără doar și poate. Îmi scrie mult mai ok pentru tranzacții. Session based, dacă poți să-mi dai scroll pe frumos un pic în sus. Mersi mult de tot. Session based. Sunt mici diferențe. De obicei ar trebui să fie sub. Aici este puțin deasupra. Ideea este că aceste audituri și aceste migrări de date trebuie să le înțelegem și va dura până când să calibrăm instalarea asta. Deci nu e chiar așa de ușor din prima. Dacă poți să mă ajuți din nou cu prezentarea, te rog eu mult. Să trec la prezentare ca să închid frumos prezentarea. E undeva acolo dacă apeși pe play. Mersi mult, perfect, mersi mult de tot. Avem niște soluții. Avem niște opțiuni. Do it yourself este prima variantă. Nu mai colectăm răspunsurile. Deci, prima variantă, fac eu singur, mi-au codul, pun codul, fac ce pot să fac. A doua variantă este asistență la migrare. Am cer scuze, Eugen, că am folosit cuvântul ăsta. De fapt, nu e migrare, asistență la implementare. Adică face pentru voi DVF chestia asta. E simplu. Ne ocupăm noi și știți că cineva se ocupă să întâmple asta. Putem face și o să facem sesiuni de training pentru voi. Da? Sesiuni de training să învățați interfața, să învățați cum să folosiți datele, să înțelegeți noile concepte. Da?
Chestia asta se va întâmpla as we speak, probabil în următoarele luni de zile se va întâmpla, cât de curând se va întâmpla. Vrem sau nu vrem consultanță unul la unul? Se poate. Avem o listă de așteptare, dar se poate, e ok. Adică se face. Și ultimul punct este legat de acea ștergere. Înainte de a fi șterse, poate, n-ar fi rău, să avem un backup al datelor. Dacă vreți să vă uitați în datele din anul, cei care au GA4, să lasem una jos, deja, cei care n-aveți GA4, va trebui să vă comparați 2023 cu 2022. Unde? Că se șterge în 2024. Sau cu 2021 sau cu 2020. Ce faceți cu datele alea? Vreți să le comparați, să vedeți de la un an la altul sau nu vreți? Chestia aia se va întâmpla, vom dezvolta o soluție de, să zicem, backup, dar nu neapărat backup. O să vedem, avem deja în plan și lucrăm la chestia asta. Și astea sunt bifele, opțiunile, ca voi să fiți happy cu noul GA4. Eu sunt happy, știu că am de lucru, am mult de lucru, dar suntem pregătiți și facem față, așa că băgați, forjați. Și asta e tot ce vreau să vă zic, adică până aici. Mulțumim! Întrebări? Sau fără întrebări? Întrebări una singură. Ok. Cât durează? Migrarea care nu e migrare? Instalare. Depinde. De la câteva zile, la câteva săptămâni, la câteva luni? Păi zic, poate să ajungă în medie la... Depinde de cât de accurate și de... Depinde de datele care le ai, poate să dureze mai mult sau mai puțin. Da? Teoretic, dacă e totul perfect, în câteva zile ar trebui să fie asta. Deci zile. Atenție, da? O lună și jumate. Mă rog, deci. Ideea este că trebuie timp.